partidă tensionată, cu o încărcătură psihică și cu miză foarte mare, în care a rezultat, din păcate, un 1-1 pentru Steaua, între Petrolul și asta, în acest moment. Eu îi felicit pe băieți, chiar nu am ce să le reproșez, cu toate că este frustrant să primești un gol și să fie egalat în prelungiri. Asta este viața, trebuie să acceptăm și să mergem înainte, să căutăm să obținem maxim posibil din fiecare joc. Gândurile noastre trebuie să se îndrepte spre următorul joc, cu oțelul de acasă. Ne așteaptă la fel o partidă foarte dificilă. Vis-a-vis de jocul din această seară, am fost foarte bine organizați, am avut agresivitate, am reușit să punem probleme Petrolului, nu le-am dat spații, nu le-am dat posibilitatea să-și creeze situații de gol. Am reușit să conducem pe tabelă, după care, normal, după acea eliminare, Petrolul a pus presiune pe noi, au avut un plus și având jucători de calitate, care în orice moment pot face diferența, ne-au împins și ne-au, până la urmă, în final, a rezultat acest rezultat de egalitate. Întrebări, vă rog. Ce s-a întâmplat cu Marcel? Înaintea jocului, de fapt, de câteva zile a avut probleme la spate, chiar la prânz mi-a transmis prin domnul doctor că nu poate juca. A avut probleme cu nervul sciatic și, din păcate, n-am putut să-l folosesc. Până la urmă, ați menținut problema cu Budescu, așa de a nu fi prezent deloc la meci? Da, asta a fost decizia conducerii. Dumneavoastră ați fi insistat să joace? Poftim? Ați fi insistat să joace? Nu neapărat. Decizia conducerii, asta nu vreau să comentez. Nu cred că... El a făcut pe acest început de campionat, a avut 3 jocuri destul de modeste. Și eu asta știe pentru că i-am spus-o. Și cu asta am spus totul. Ce ar fi însemnat o victorie față de Răzvan acesta? Orice meci, nu contează. Poate că ar fi fost o victorie care nu m-aș fi putut bucura foarte tare, pentru că Răzvan este prietenul meu, am învățat foarte multe lucruri de la el, îi sunt recunoscător pentru asta și știu cât sufer atunci când pierde un joc și poate că bucuria mea ar fi fost reținută. V-am spus, miza jocului a fost foarte, foarte mare, ambele echipe și-au dorit să câștige și a ieșit această încrâncenare. Era normal ca spectacolul să aibă de suferit. Mă așteptam la acest lucru. Cei de la Petrol au acuzat un potențial penal din finalul meciului. Cum ați văzut? Nu am comentat niciodată arbitrajele și nici nu o să o fac nici acum. Dar dacă vreți să-mi dau cu părerea, pot să-mi dau cu părerea. Chiar ieri am avut o întrevedere cu șefii arbitrilor și ne-au arătat astfel de faze și au spus categoric că nu se dă penalti la astfel de faze. Nu s-a jucat mingea cu intenție, a venit din picior, din pământ, a sărit din pământ în mână. Nu, trebuie să dea să dă, nu trebuie să dăște cu mine. Asta, eu v-am spus ce ne-au spus arbitrie și ce a fost, ce am văzut la faza asta. Mai mult nu vreau să comentez, că n-am comentat niciodată arbitrajul. Da. Ați revăzut faza? Nu. Doar ce am văzut în mai. Nu, pentru că noi am revăzut-o și mi se pare foarte clar că am fost penalti. Da, mă rog, asta, da. E închis campionatul în momentul acesta? E clar, am spus-o în permanență că Steaua sunt favoriți, sunt principala favorită. Noi nu ne-am propus la începutul campionatului să câștigăm campionatul. Ar fi absurd să spunem că dacă eram acolo și suntem încă acolo, abandonăm lupta. Noi ne dorim fiecare joc să luăm în parte, să-l tratăm serios și să încercăm să obținem maxim posibil din fiecare joc. La sfârșitul campionatului tragem linii și vedem unde ne aflăm. După înfrângerea de la Cluj, patronul echipei era foarte nemulțumit și pe dumneavoastră și pe mulți jucători. La fel ca și noi. Poftim? Ce sentimente mai are acum? Întrebați-l dumneavoastră, nu pot să răspund. Nu mă pot pune în pielea dânsului. Alte întrebări, vă rog. A fost mai ușor să pregătiți meciul contra lui Răzvan Lugescu decât să fi fost împotriva lui Contra? Nu, n-am fost împotriva lui Răzvan, a fost împotriva echipei Petrol. Când pregătești un joc, nu îl pregătești împotriva antrenorului. Eliminarea lui Lavan, dacă nu mașinile de 5 răsfășesc, Nu cred. Sunteți informat greșit. Nu 400%. Nu, 2. E al doilea. E al doilea. Vă spun sigur. Da. E al doilea cartonaj roșu. E al doilea cartonaj roșu. Cu siguranță vă spun. Dacă știți dumneavoastră mai bine ca mine, încercați să... În cupă va fi
Cum? În cupă. Jocurile de cupă au o încărcătură aparte, vă dați seama. E un joc care se joacă în două manșe, niciun meci nu seamănă cu celălalt. Un meci pe care l-am început prost, prea crispați. E adevărat că și Astra are meritul ei prin pressing-ul pe care l-a exercitat, au făcut o bună presiune pe construcția noastră, nu ne-au lăsat să ieșim pe aceste construcții și ne-au forțat să pierdem sau să facem greșeli, pierzând astfel controlul jocului. Am avut și momente în care am fost prea largi, permițându-le lor să controleze mingea și să o plimbe. Cred că asta a durat în jur de 25-30 de minute, după care încet am revenit și noi în joc. Am avut o ocazie imensă prin Tamuz. Din păcate am primit acel gol din lovitura laterală într-un final de repriză în care reveniserăm la controlul jocului. A doua repriză, sigur, Astra bine organizat, a făcut pasul în spate, nu au existat spații. Am încercat să venim peste ei fără a ne crea prea mari ocazii. A urmat acea a doua ocazie imensă a lui Priso. N-am marcat, însă în final am reușit să egalăm datorită unui efort extraordinar al băieților și aici, dacă este ceva de apreciat, este această dorință și de a reveni și de a nu accepta rezultatul de pe tabela de marcaj. Cred că pot spune că puteam pierde acest joc, dar îl puteam și câștiga. Au fost două mari ocazii ale noastre și cât un gol de ambele părți înscris din faze fixe. A fost un joc intens, aspru, nu spectaculos prin ocazii, dar spectaculos oarecum prin această intensitate. S-a trecut mingea dintr-o parte într-alta, datorită unei agresivități date de organizare a ambelor echipe și cred că ăsta este un lucru pozitiv și pentru Astra și pentru Petrol. Cam asta. Așa cum am spus, puteam câștiga sau puteam pierde. Puteam câștiga pentru că noi am avut cele două mari ocazii de gol, puteam pierde pentru că am egalat în minutul 90. În ultimele meciuri, înainte de venirea ta, Contra nu a analizat în primul 11 pe zi. Tu ai preferat asta să-i dai această șansă a retitularizării. Cum ți s-a părut chiar în A început așa cum au început și ceilalți, cu o crispare, încet a intrat în joc, n-a fost un joc ușor, nu au fost foarte mari spații, a doua repriză a încercat să creeze superioritate, nu a ieșit în evidență cu ceva, dar nici nu a fost un jucător foarte slab, exact în nota întregului joc. Nu știu dacă a fost ostilă, era și pe un fond al unui rezultat în dezavantajul nostru, întotdeauna se întâmplă așa. Asta este o situație, când un jucător este schimbat și este foarte mult în centrul atenției, reacțiile pot fi de acest gen, dar nimic mai mult și nimic special. În orice caz, Ianis nu a, așa cum am spus, nu a făcut niciun meci slab, nici un meci senzațional. Păi nu știu, cred că trebuie să întrebați pe cei de la Steaua, pentru că eu de fiecare dată am spus că noi nu ne uităm acolo la Steaua, deci pe mine nu mă interesează Steaua în momentul de față. Sunt foarte ironici fiecare dată, preferăm să nu despre Steaua sau așa? Cum s-ar explica această crispare și, pe de altă parte, ținând cont că peste 10 zile este aici meciul din cupă, da. Contra Cluj. Crisparea a fost din cauza unei dorințe foarte mari de victorie și a apărut această teamă că a nu greși. Ori în momentul în care ai o crispare, întârzi decizia, nu vezi cea mai bună soluție. Nu ne-a permis să ieșim, așa cum spuneam, din presiunea lor. Este ok, o idee de început, pentru că, repet, după aceea jocul s-a schimbat. A devenit mai echilibrat, normal am trecut la controlul lui, a fost această fază fixă
și neșansă, că în final este un autogol, dacă stau bine să mă gândesc, nu știu dacă Astra a avut vreun șut pe poartă, au avut unul de la vreo 40 de metri din lovitură liberă. Și trebuie să acceptăm că Astra este o echipă bună, un lot bun, o echipă organizată, nu degeaba sunt în această poziție și ei, ca și Petrol, în al doilea an de succes, de top. În astfel de situații, un gol căzut așa cum a căzut acela în 42, chiar are o greutate importantă. Cum ai reușit să-i motivezi la pauză? A fost a doua repriză mult mai bună decât... Să știi că nu a ținut de motivația pe care am transmis-o eu. A ținut tot de dorința lor, dar în momentul acela nu mai era nimic de pierdut și au lăsat deoparte crisparea. Sunt două reprize de 90 de minute. Meciul acesta va trebui să fie bine organizat, bine pregătit și să ținem cont că nu are nimic de a face cu ceea ce a fost astăzi în campionat. Ok, ne dă o idee, deși știam și am discutat de acest aspect al lor, echipa agresivă, cu un pressing sus, însă va trebui să avem o mai mare liniște și să știm să trecem peste această presiune pe care o fac foarte bine. Au fost câteva decizii de Varsegrama care se știi de pe margine cu proteste, ne poți traduce acele momente? Nu mai mi-aduc aminte foarte bine. Da. Arsenal față de altă dată. Da. Jucat mai mult ofensiv, acum a avut sarcina mult defensiv. Nu am mai făcut acele curse cu care ne-au obișnuit. Nu, n-am mai făcut acele curse în prima repriză, pentru că nici n-a avut spațiu și nici n-a fost lăsat de jocul Astrei. Nu. Place ca fundaș și lateral să urce, însă și am avut în față un adversar bun. A doua repriză, sigur, și pe fondul retragerii Astrei, la un moment dat juca în poziție de mijlocaș lateral. Și a doua întrebare. Am crezut că prin plecarea lui Cosmin, arbitrajele vor fi și pentru noi favorabile, adică corecte, dar văd că se continuă. Părerea mea că nici acum să cam sudase pe obraz, să nici adiționalul n-a intervenit să... Am zis așa, că am și comentat asta la conferința de presă, am venit de puțin timp, încerc cel puțin cât mai am un pic de relaxare în mine să nu mă bag să analizez arbitrajul. Cred că treaba noastră este să analizăm jocul nostru, să vedem unde putem să îmbunătățim, lăsându-i pe ceilalți să tragă concluziile asupra acestor faze foarte dificile. Ca o părere, fără a acuza, cred că la un moment dat a fost deja un control prelungit al mingei pe acea situație, cu mâna. Chiar dacă poți vorbi de o neintenționalitate, da, la acea situație, după aceea mingea rămâne clar în mâna lui. Dar nu, încă o dată, nu spun eu dacă a fost sau nu a fost penalti. Și a reproșat lui Ovid Mațegan? Poate s-a dus și... Au vorbit despre, eu știu, despre vreme, de unde sau cum e drumul până. Alte întrebări. Dar doar a avut prima apariție a Petrolului în fața suporterilor, în momentul în care s-au prezentat echipele și a fost rostit numele tău, oamenii s-au ridicat în picioare și au aplaudat prezența ta. Te așteptai, ai avut un pic, o oarecare strângere de inimă legat de acest moment? Deci confruntarea, de prima confruntare cu publicul? Nu, știi că nu mi-am dat seama. În orice caz a fost o atmosferă fantastică. Este incredibil și cred că jucătorii se simt datori acestui public și probabil că și asta a contat în crisparea lor. Vorbeam și zilele astea numai despre asta am auzit. Atmosferă fantastică, public fantastic. E o adevărată plăcere să joci pe un astfel de stadion. Simți că joci fotbal.
Dacă Mutu va continua să joace așa, la fel ca în repriza a doua, care a jucat mult mai bine. Nu, eu zic că Mutu a jucat fantastic tot meciul. Acum trebuie să ții cont de conjunctură, pentru că și Astra a închis, a blocat, a ieșit imediat în marcaj. N-am avut nici noi liniștea aceea de a-l pune și mai mult în evidență. Însă efortul și dorința lui imensă de a întoarce rezultatul mă face să cred că are 25 de ani. La echipa națională? Nu mai sunt antrenor la echipa națională ca să știu ce sau să pot. Pentru mine a fost uriaș azi. Chiar dacă probabil nu o să ne spui, spune-mi, te rog, în interior, la interior ai pe cineva de la Petrolul care te-a dezamăgit astăzi în echipă? Probabil am spus să spun, dar nu să spui numele. E un joc cu specificul lui, așa cum îți spun, acceptăm acest rezultat de egalitate. Poate că înaintea meciului, chiar dacă nu respectam foarte tare adversarul, mi-aș fi dorit sau îmi doream enorm să câștigăm. Acesta este, hai să spun așa, aceasta este dezamăgirea mea, că n-am câștigat astăzi. Există șanse ca în viitorul apropiat să fie un meci amical Petrolul Shakhtyor? Avem meci, o finală extrem de importantă, duminică contra Chiajnei. Nu, viitorul apropiat. Sâmbătă, Gerson, ce s-a întâmplat? Gerson, ce s-a întâmplat? A suferit o accidentare la Gleznă, mai știu dacă ori a fost călcat, ori a călcat strâmb, însă la pauză a spus că nu mai poate continua, avea lacrimi în ochi, în fine, astea fac parte din meseria noastră. Tot Tamuz poate duce număr de minute sau l-ai menținut pe teren forțare în regulă? Era Tamuz e un jucător fantastic. L-am avut adversar în cupele europene. Din păcate, el a venit destul de târziu, fără pregătire, are nevoie de timp, crește prin aceste minute, întâi 25, după aceea 30, astăzi a fost o situație de 90 de minute pentru el. Cred că avem de câștigat din această poveste. N-au fost foarte mari spații, însă s-a bătut foarte mult și cu siguranță că îl veți vedea un vârf poate cel mai bun din România, în momentul în care va fi pregătit total. Și ceva despre Marinescu? Două săptămâni, 2-3 până revine așa.